Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarotul de Loto. Numele meu este Nina și mă bucur ca de fiecare dată să vă am alături la fiecare lectură. Azi voi face o lectură temporală, fără limită de timp, valabilă din momentul în care voi o veți urmări sau când apare în viața voastră. Așa că, dragilor, un lucru foarte important, sunteți stăpânii propriei voastre vieți, voi vă construiți propriul viitor, așa că luați decât acele informații care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru altcineva din Zodia Berbec sau care are poate ascendentul sau alte planete în această zodie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în Zodia Berbec, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Haideți să vedem care este energia voastră. Care este energia Zodiei Berbec? Și avem focusare, o atenție mărită, care despre ce ne vorbește? Ne vorbește despre concentrare. Cumva ești mult mai concentrat în acest moment și nu te poți lăsa influențat de anumite bârfe, de anumite vorbe negative. Ar trebui, și poate ești conștient de acest lucru, că ar trebui poate să te concentrezi mult mai mult pe ce este important pentru tine, pe planurile de viitor pe care tu le ai, pe o anumită situație care pentru tine este importantă. Și cumva se pare că ai această energie, faci acest lucru. Ce aș mai avea de spus, chiar dacă există un pic posibil de instabilitate, tocmai datorită, sau din cauza, mai bine spus, a celor de lângă tine care poate încearcă să te demoralizeze sau unde auzi tot felul de nemulțumiri, tot felul de bârfe care e posibil să creeze anumite tensiuni, totuși ai puterea necesară să fii cât mai flexibilă posibil și în felul ăsta să te poți adapta. Apare în același timp și o curiozitate, da? O curiozitate care te va face să te axezi mai mult, cum am mai spus, pe ceea ce este important pentru tine. Haideți să vedem totuși, înainte de a vedea ce ne spune tarotul, ce ne spune și Lenormand, să vedem situația actuală. Care este situația actuală pentru cei din Zodia Berbec? Să vedem cu ce... Și avem trifoiul. Dragilor, se pare că se pregătesc. Ia să vedem încă o carte ca să-mi dau seama exact. E posibil să fi trecut cât de curând sau puteți trece în acest moment printr-o lovitură așa de noroc. Da, printr-o veste. O veste bună legată poate de niște documente sau legate de o decizie de-a ta. Dacă nu a venit, e pe cale să vină. Încă o carte, te rog. Este ceva legat posibil de o anumită sumă de bani, nu foarte mare, dar care să-ți rezolve o anumită situație. Da, pentru unii este vorba despre ceva legat de sănătate, da, niște vești bune legate de poate un răspuns pe care voi îl așteptați. Dacă nu e vorba despre sănătate, atunci putem vorbi de un proiect pentru voi este important, pentru că este un proiect pe termen lung și niște vești posibil legate, nu știu, poate de niște documente, vești bune. Ce aș putea să vă spun că dacă nu s-a întâmplat acest lucru, se va întâmpla într-un interval, aș spune, de maxim o săptămână, două. Da? Bun, haideți să le punem aici. Și acum să vedem ce ne spune și tarotul. Pe partea profesională, mesaje, energii, sfaturi pentru dragii mei din Berbec în următoarea perioadă de când ei urmăresc această lectură.
pe partea profesională, pe partea muncii. Și avem forța, 4 de cupe și cavalerul de cupe, dragilor. Pe partea profesională aș spune că sunteți un pic, lucrați foarte mult la partea asta internă, la modul în care voi comunicați cu ceilalți. Chiar dacă de multe ori lucrul ăsta nu neapărat că vă depășește, vă cam necăjește, a spune. Reușești să rezolvi o problemă la nivel profesional. Dar cum? Prin schimbare de atitudine, prin schimbare posibil de mentalitate, încercând să folosești mai mult partea asta mentală, partea interioară, modalitatea de a convinge prin folosirea cuvintelor, prin folosirea altor calități decât cele fizice. Avem acest 4 de cupe care ne vorbește despre șanse care se pare că pentru tine vor fi importante și pe care n-ar trebui să le pierzi doar pentru că e posibil ca într-un trecut apropiat să fi avut posibil niște răspunsuri negative, dar există o șansă bună, unică, care se îndreaptă către tine, pe care tu deja o vizualizezi, o intuiești cu acest cavaler de cupe și nu trebuie să te lași bătut în ceea ce privește partea asta, cum să zic eu, profesională, da? Pentru că planul tău funcționează. Din punct de vedere profesional, planul tău funcționează chiar dacă este lent. Da? Nu trebuie să te lași bătut pentru că lucrurile merg în direcția care trebuie. Tu trebuie dacă ți-ai dat seama că, cum bine am văzut, cu această energie de concentrare, da? Să te concentrezi pe planul tău inițial și să lași la o parte, pentru că, așa cum am văzut și în Lenormand și vedem și aici în continuare, lucrurile vor merge în direcția dorită de tine. Da? Chiar dacă poate ai avut anumite situații în care, din punct de vedere profesional, în care lucrurile nu ți-au ieșit chiar așa cum ai fi vrut tu sau ai avut niște întârzieri, planul va funcționa. Da? Proiectele vor evolua încet, dar sigur. Pentru unii există chiar posibilitatea de o avansare, da, la locul de muncă, la care posibil să-ți fi luat gândul, să fi încercat de prea multe ori și să nu fi mers. Cum de asemenea, dacă sunteți în căutarea poate a unui loc de muncă, luați decât acele oferte care se văd serioase și de viitor. Haideți să vedem pe partea bănuților, dragilor, ce ne spune și tarotul. Pe partea banilor avem pusnicul, 8 de monede. Da, te gândești foarte mult. Posibil unii dintre voi să treacă în acest moment printr-o perioadă un pic mai neapărat dificilă, dar cam pe fix așa, cu bănuții. Și după cum bine vedem aici, avem un 8 de monede și carul. Cu puznicul aș spune că pe partea banilor există un pic de echilibru, da? Aș spune. Nu pentru că nu v-ar trebui, dar parcă în acest moment voi sunteți axați să faceți tot ce ține de voi să urgentați o anumită situație. Sunteți hotărâți și o veți face cu acest 8 de monede și cu acest arcan major, carul. Asta ce îmi spune? Îmi spune că
bănuții ori îi vei recupera din vechi datorii sau niște bani care vor veni din exterior și care te vor ajuta poate să rezolvi planul la care tu te gândești. Sau pur și simplu niște bănuți care să îți stabilizeze un pic mai mult partea asta financiară. De asemenea, mai îmi vorbește de câștiguri neașteptate. Unii dintre voi e posibil poate să vă câștigați viața prin intermediul turismului sau prin intermediul transportului, da? Cei care sunteți, poate faceți livrări, da? Care asta este meseria voastră. Apare ceva aici care vă va ajuta mai mult, da? Nu știu, ori vreo cursă mai bună, ori ceva pentru care voi vă dați interesul. Sunteți atenți foarte mult la detalii cu acest 8 de monede. Cum de asemenea unii dintre voi se pare că vor primi un ajutor pe care îl așteptați, pe care îl știți și îl așteptați. Da? Și în felul ăsta să se rezolve o problemă la nivel material. Haideți să vedem cu dragostea cum stați, dragilor. Energii, mesaje, sfaturi pentru dragii mei din Berbec în relațiile sentimentale. Haideți să vedem. Avem un 2 de spade. Pentru unii dintre voi, acest 2 de spade îmi vorbește de dacă sunteți într-o relație, posibil să se rezolve o problemă pe care, sau să apară așa acel echilibru. Da? Dacă ați avut ceva probleme, să zic, în relație în ultima perioadă, ele se vor rezolva într-un mod foarte rațional, foarte logic, da? Și ce mai fi de spus pentru cei care sunteți într-o relație? Avem un paj de monede care ne vorbește de un pic de monotonie. Un pic de monotonie în relații, posibil din cauza banilor și din cauza foarte mult a stresului cu acest 9 de spade și a faptului că sunt foarte multe preocupări. Unii dintre voi posibil să vă preocupe foarte mult ceva ascuns, ceva pe care îl simțiți, mai ales în relație, îl intuiți, dar cumva parcă vă dă cu virgulă, ca să zic așa. Tocmai de aceea apare și acest 2 de spade. Deci avem, ca să zic așa, mai multe variante. Ori se rezolvă anumite situații în relație după o perioadă de monotonie, chiar dacă ați avut, v-a cam dat bătăi de cap. Da, poate ați fost cu mintea în 20.000 de direcții și lucrul ăsta v-a făcut să neglijați poate un pic relația, să nu prea mai vă gândiți, iar monotonia este cel mai mare inamic. Haideți să mai scoatem încă o carte, te rog. Am vrut să văd acest 9 de spade, despre ce ne vorbește. Dragilor, unii dintre voi e posibil să fi fost prinși între două opțiuni pe partea relației, da? Sau între două relații. Iar logică, tocmai indecizia și faptul că trebuia să faceți o alegere, trebuia să luați o decizie, asta va cam da bătăi de cap și asta cumva a adus o stare de monotonie, o stare de plictiseală, să zic, sau de obișnuință, mai bine zis. Totuși avem judecata și 2 de monede, care ne vorbește foarte mult de a face ceea ce este corect, a face alegerea corectă, a lua acea decizie care, nu știu, din punct de vedere poate etic sau din punct de vedere al corectitudinii,
voi veți reuși să o luați. Să luați sau să alegeți ceea ce pentru voi este important. Da? Există persoane, unele dintre voi, care se împart în două. Poate între două relații, între două persoane. Dar veți avea, nu știu, veți primi poate un telefon important, iar asta vă va face să vă gândiți foarte bine dacă se mai merită să jonglați așa pe două drumuri sau trebuie să luați decizia pe care tot ați amânat-o. Mai avem o situație în care de asemenea va avea loc așa ca o trezire, se va întâmpla ceva, eu aș spune, benefic pentru voi. De ce? Pentru că cu judecata aici vorbește foarte mult de a accepta sau nu schimbarea de direcție. Ceva se va întâmpla, nu știu, o schimbare necesară. Unii dintre voi vor găsi calea de mijloc spre o împăcare și în felul ăsta să poți să cântărești bine decizia pe care tu o iei și să iei cea mai bună decizie și de a face ceea ce este corect din punctul ăsta de vedere relațional. Pentru cei care sunteți singuri, aș spune o mare grijă cu persoanele recent cunoscute. De ce? Pentru că nu poți să oferi încrederea așa din prima, așa cum îmi place să spun, încrederea se câștigă și nu vine din fabrică. Așa că cântăriți tare bine și veți avea o trezire, vă veți da seama, poate la timp, că trebuie să fiți mai precauți, trebuie să fiți mai reținuți cu persoanele pe care le cunoașteți de foarte puțină vreme. Cum de asemenea, aș mai spune că unii dintre voi tot care nu au chiar pe nimeni și chiar nu au găsit pe cineva, dar își doresc să aibă pe cineva în viața lor, dar cumva parcă nu își fac timpul necesar să o facă. Vă veți da seama, cei care vă regăsiți cu această informație, că e prea puțin decât să spui, da, vreau să fiu cu cineva, dar să nu faci nimic practic în sensul ăsta. Ce ar mai fi de spus vis-a-vis de treaba asta? Ce aș mai spune că chiar și pentru cei care sunteți într-o pereche ar trebui totuși să vă faceți timp pentru relația voastră. Unii chiar pot avea șansa unei reconcilieri, unei reîmpăcări, dar trebuie să vă faceți timp pentru acest lucru. Acum, dragilor, așa cum v-am obișnuit în ultimele lecturi, gândiți-vă la persoana dragă vouă, la o persoană voastră de interes și haideți să vedem prin aceste 3 mesaje cam ce mesaj sau ce simte să vă spună, dar nu are curaj sau poate pur și simplu nu poate. Așa că gândiți-vă la persoana dragă vouă, la un număr poate de la 1 la 3 sau pur și simplu lăsați-vă ghidați de intuiție și în felul ăsta să aflați ce mesaj are această persoană de spus vis-a-vis pentru voi, vis-a-vis de voi și nu poate sau nu are curaj să o facă. Haideți să vedem mesaj din partea persoanei de interes de berbec pentru berbec. Și avem primul mesaj. S-a terminat cu semnul întrebării, da? E ca și cum ar spune, nu mai am nicio șansă. Al doilea mesaj. Îmi este dor de sărutul tău. Viața mea, al treilea mesaj, este o totală încurcătură în acest moment. Nu știu cum, încerc să găsesc un sinonim cât mai bun. Deci viața mea este încurcată rău în acest moment. Da, parcă nu-și mai găsește nordul, nu-și mai găsește rostul.
Bun, dragilor, acum haideți să vedem și un mesaj din partea îngerilor pentru voi, pentru următoarea perioadă. De când urmăriți această lectură, un mesaj, te rog, pentru dragii mei din zodia Berbec. Și o avem pe Rosetta, care ce ne spune? Ai o calitate pentru a lucra cu tinerii, iar scopul tău divin are de văzut cu a ajuta, a învăța și a avea grijă de copii. Probabil că unii dintre voi poate chiar lucrați, nu știu, poate sunteți cadru didactic sau chiar și cadru medical, dar în general sunteți înconjurați așa de copii, poate chiar de copiii voștri aveți această calitate de a vă face iubiți și atrageți copiii în viața voastră. Așa că urmează-ți această calitate. Da, nu lăsa ca lucrurile de zi cu zi pe care le trăim fiecare să te îndepărteze de acest lucru. Da? Să te bucuri de această calitate până la urmă, pentru că este o calitate și anume aceea de a lucra cu copiii și a te bucura alături de ei. Fie ei chiar copiii voștri sau alți copii care poate au nevoie de ghidarea și ca cineva să aibă grijă și de ei. E ca și cum ți-ai luat forța de acolo în momentele cele mai grele din viața ta. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă doresc să aveți parte numai de realizări și numai de reușite și, sincer să fiu, sunt sigură că așa va fi. Până data viitoare când ne vom revedea, vă doresc numai bine, multă iubire, multe vești bune și multă energie pozitivă. Până data viitoare, să fiți iubiți, dragilor!